Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi vă propun să pregătim un desert clasic și mega delicios din copilărie, și anume salam de biscuiți cu ciocolată. Există nenumărate variații și fiind un desert atât de popular, cred că nu e nici nevoie să vă spun cât de bun este, dar și cât de simplu este modul de preparare. Haideți să începem! Mai întâi de toate vom rupe biscuiții în bucăți mai mici. Nu vrem nici prea mari, nici prea mici. După care vom adăuga restul elementelor din umplutură. Puteți alege orice alte ingrediente vă plac, cum ar fi miezul de nucă, rahat sau diverse fructe uscate. Eu am ales să adaug alune și fistic prăjit și zmeură liofilizată. Amestecăm totul bine și trecem la crema de ciocolată. Eu am folosit ciocolată neagră, însă puteți folosi și ciocolată cu lapte sau chiar un amestec dintre amândouă. Adăugăm untul, praful de cacao, eu am folosit cacao alcalinizată pentru un gust mai intens, și laptele. Punem bolul pe o baie de abur și amestecăm din când în când până totul se topește. Când am obținut o cremă omogenă, luăm bolul de pe baie de abur și turnăm crema peste amestecul de biscuiți. Adăugăm puțină pastă sau extract de vanilie, la dorință puteți adăuga și rom și amestecăm totul bine împreună. Vom lăsa compoziția să stea timp de 10-15 minute, astfel ca crema să se întărească puțin, după care vom întinde 2 straturi de folie alimentară pe blatul de lucru, vom așeza deasupra întreaga compoziție și vom rula astfel încât să obținem o formă de salam. Împachetăm salamul strâns cu folie și îl dăm la frigider pentru 2-3 ore. După aproximativ 3 ore, am scos salamul de la frigider și l-am presărat cu zahăr, pudră și praf de cacao. Salamul este cel mai bun servit la temperatura camerei, are un gust foarte bogat și intens de ciocolată, este o rețetă atât de flexibilă și atât de ușor de pregătit și poate fi savurată absolut oricând. E un adevărat răspeț! Linkul către rețeta integrală scrisă poate fi accesat în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!